Un cer fierbinte, fără de culoare, îmbrățișa pustiul ars de soare. Cu chip aprins, cu haine strâmțuite, prin spinii frânți de vânt și de copite, prin nor de praf, prin mirosul de cloacă, goneau porcarii slujba să-și o facă. Dar dintre toți, mai copleșiți de chin, era un tânăr, un sărman străin, plecat de la părinți cu averea în brâu. El o pierduse în cârcium și în desfrâu, o risipise pungă după pungă, crezând că mii de ani o să-i ajungă. Și acum, în zdremțe, muribund aproape, el nu avea pe nimeni a să-l scape. Doar marea, cu împărăția-i sumbră de taină, de tăcere și de umbră. În zare, pe sucrenși de eucalipt veneau caravane din Egipt. Un negustor bătrân, rămas de rânduri, mergea lângă cămila lui, pe gânduri. Porcarul îl privea și, dintr-o dată, porni spre el, spre prin arșița turbată. Ai milă, domnul meu, un strop de apă, sunt istovit și nimeni nu mă scapă, poate și dumneata ai un fecior. Și se opri bătrânul negustor. Iar tânărul, cu ruptele-i veșminte, se prăbuși în pulberea fierbinte. Bătrânul scoase dintr-un snop de stuf, într-o garafă apă din burduf, apoi veni, se aplecă în țărână, se-ntoarcă pe flăcău în sus cu o mână, îl răsuci, dar el părea ca mort. Privi bătrânul straniul său port, un strai de strâmțe, care altădată fuseseră o mantie bogată. Pe umeri, după urme ce nu mint, purtase lanț de aur sau argint, iar fața lui, dar cum e cu putință? Cum freamătă în întreaga lui ființă, bătrânul se uită crezând că-i vis, iar ochii celui tânăr s-au deschis. De necrezut, pe Dumnezeul viu, văd bine, ori visez, dar eu te știu. Nu mă înșală ochiul meu bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân, din plaiul cel înalt, stăpân puternic și înțelept cum eu, sărman nemernic, n-am cunoscut pe nimeni niciodată. Și când sub soare ai cum cui spune tată, și când e fără seamă în tatăl tău, cum poți să fii cu viața ta călău? De-ai ști cum te dorește, cum îl doare, de ce să mor când poți să-i ceri iertare? Să pribegești cu turmele de porci, când poți în fericire să te întorci? Dar hai, dă-mi brațul, tatăl tău te așteaptă, ascultă-mi dar povața înțeleaptă, ridică-te și hai cu mine. Nu, sări flăcăul brusc și dispăru printre tufișuri dincolo de turmă. Întoarce-te, mai auzi un glas din urmă. Întoarce-te cât nu e prea târziu. Și glasul tot mai răsunea în pustiu, când undeva, ca o ciudată veste, se auzi noianul printre creste, acea împărăție veșnic sumbră de taină, de uitare și de umbră. Porcarul alungit printre șopârle privea cum valul spumegat se azvârle, lovind mereu un lespes de șratic, neostănit, clocotitor, sălbatic, ca în zidul de cetăți o catapultă. Acum, cu ploapele închise, el ascultă
În freamătul ciudat ca un descântec se deslușește un hohot și un cântec. Cel cântă în joc de spume vârcolacii. Nici roșcove nu ai, cum au godacii. Aruncă-te, aici avem de toate. Și râd și cântă apele înspumate. Dar parcă iar aude pe bătrân: tu ești un fiu al marelui stăpân. E poate vântul, dar din nou deodată, și când sub soare ai cui spune tată. Zadarnic, am căzut prea mult, prea rău. Și când e fără seamă în tatăl tău, zadarnic, se târâcă trevultoare, de ce să mor când poți să ai iertare? Zadarnic, sunt pierdut, aici rămân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. Privind în jos și în mintea lui nătângă se înfioră și începu să plângă. Tu ești un fiu, zadarnice cuvinte. Mai pot eu spune cuiva, părinte, puternic, înălțat și înțelept, pe celălalt frate îl ține acum la piept. În jurul său ispravnici și argați slujesc cu drag și adorm îndestulați. Se ridică pe stângi, pe neașteptate. Aruncă-te, aici avem de toate. Privi spre cer și auzi deodată un hohot depărtat de plâns. Și iată, simți în piept o undă neînțeleasă și zbucni: mă întorc la el acasă. Mă duc să-i spun deoparte într-un ungher că am greșit față de el, față de cer. Că am fost nebun, nesocotit, neghiop. Și am să-l rog să mă primească rob. Pe drumul dintre lanuri și livezi, printre câmpii cu turme și cirezi, sub zări de cristaline transparențe, venea plângând un tinerel în strâmțe. Venea privind în jurul său mirat că toate le-a știut și le-a uitat. Cărări și plaiuri, margini de zăvoi, se păreau acum atât de noi. Măslini și rodii gata să înflorească și sus, acolo, casa părintească și inima începe acum să-i bată. Dar uite, drept în fața lui deodată aleargă tata, către el aleargă. Ah, pieptul parcă-i gata să se spargă, copilul meu! Și s-au cuprins acum, s-au sărutat și-au plâns acolo în drum. Sunt vinovat față de cer, față de tine. Aduceți iute haina cu rubine să-ți fiu copil. Acum nu se mai poate. Puneți un inel cu nestemate. Chiar să fiu sluga ta, e un har prea mare. Tăieți vițelul cel de sărbătoare. Primește-mă ca rob de acum înainte. Aduceți cea mai bună încălțăminte. Cum, tată, pot să cred că m-ai iertat? Ai fost pierdut și iarăși te-am aflat. Prietene, aleargă în zări
aleargă. Sunt multe bucurii în lumea largă, dar când le guși pe toate rând pe rând, rămâi mai setat și mai flămând. Ferice de acel ce în ceasul greu își amintește că există Dumnezeu. Și mai ferice de acela ce deodată a înțeles că Dumnezeu e Tată. Amin.